9:15, invitatul dimineții la RFI este vicepreședintele USR Radu Mihaiu. Discutăm despre desemnarea premierului, ce urmează acum, ce va face USR. Dacă aveți întrebări pentru invitat, ne puteți scrie pe WhatsApp la numărul 0724 322 433. Suntem live pe Facebook în acest moment. Bună dimineața, domnule Mihaiu, mulțumesc că sunteți în studio. Bună dimineața, mulțumesc pentru invitație. Eugen Tomac a fost așadar desemnat premier de președintele Nicușor Dan. Pentru că partidele nu se înțeleg între ele, singura soluție posibilă este un prim-ministru care să fie independent de partidele din Parlament, precizează șeful statului. Cum vi se pare propunerea sa? Eugen Tomac, premier. Ne-am colaborat cu Eugen Tomac, privim această desemnare cu responsabilitate, adică aș spune, nu vreau să spun acum, înainte să avem o discuție cu premierul desemnat, nu vreau să dau verdicte. Ce pot însă este să spun că USR se ține de cuvânt și că va respecta angajamentele anterioare și va respecta voturile anterioare. Respectiv, USR nu va vota un guvern din care să facă parte PSD la vreun nivel. Adică înțeleg că miniștrii probabil că nu o să fie, dar din punctul nostru de vedere este inacceptabil să fie secretar de stat, șef de agenții, prefect, subprefecți. Dacă un astfel de guvern este propus, noi cu siguranță nu votăm. Și de asemenea, noi o să păstrăm această colaborare cu PNL pentru navigarea acestei crize și o să ne coordonăm pașii împreună cu ei. Deci mergeți mai departe pe o linie comună de acțiune, de strategie politică și de comunicare politică, nu? Cu liberalii. Da. Dar nu ar trebui la un moment dat să vă rupeți totuși de PNL? Adică sunteți pe același traseu, pe același culoar politic, luptați practic pentru același tip de electorat reformist, nu va trebui să vă separați? Miza USR în acest moment sunt reformele. Sau mizele USR sunt reformele. O să ne aliem cu acei parteneri care sunt capabili să facă reforme și asta este un obiectiv mai important decât cum se duc procentele 1 sau 2, nu știu, 1% sau 2 mai sus sau mai jos. În acest moment, România cred că trebuie reașezată pe o cale de creștere sănătoasă. USR are în Parlament un număr de parlamentari cu care nu poate decide singur aceste reforme. Trebuie să ne căutăm aliați. În acest moment, aliatul cu care credem că putem realiza aceste reforme este PNL. Liderul USR, Dominic Fritz, spune că, și aici îl citez, formula care merită susținerea formațiunii este un guvern care include pe miniștrii USR, citat închis. Explicați-ne puțin ce înseamnă asta exact. Miniștrii USR au fost dintre cei mai performanți miniștri ai acestui guvern, acolo unde au fost și au avut putere de decizie. Reforme s-au întâmplat, construcție s-a întâmplat, România a fost așezată corect pe o direcție pro-europeană, pro-occidentală. Deci, din acest punct de vedere, noi ne mândrim cu miniștrii noștri și credem că ar trebui să-și continue munca. Da, asta înseamnă că vă doriți ca viitorul cabinet Tomac să includă și USR-ul? Asta să înțelegem? Evident că noi ne dorim ca acei oameni care au făcut treabă și care sunt competenți și care, sigur, sunt colegii noștri, să-și continue munca. Normal că ne dorim acest lucru. Deci dacă domnul Tomac își dorește votul USR, o condiție ar fi ca din cabinetul dumnealui să facă parte și USR-ul? Noi ne dorim ca miniștrii USR să facă parte din acest cabinet, da. Da, asta aici vă cam rupeți de poziția PNL-ului, care nu a spus așa ceva până acum. Acum nici nu trebuie să fim 100% aliniați decât pe lucrurile pe care le agreăm împreună. În afara lucrurilor pe care le-am agreat, putem să avem fiecare propria viziune. Viziunea noastră este că avem niște miniștri performanți care ar trebui să-și continue munca. Pentru că miniștrii USR chiar au impus reforme acolo unde au fost prezenți. Vreți în guvernul Tomac, dar ce vă faceți dacă din acest cabinet vor face parte și oameni de la PSD? Asta am zis foarte clar, nu votăm. Deci noi nu vom face parte dintr-un guvern în care sunt oameni de la PSD. Și de ce? Pentru că este foarte clar că PSD este un partener care nu poate inspira încredere.
așa cum au demis prin moțiune de cenzură, fără să aibă niciun fel de plan, guvernul Bolojan, așa vor face cu orice fel de alt guvern din care fac parte. Ei vor să facă parte dintr-un guvern, să aibă acces la butoanele puterii, dar să nu aibă și responsabilitatea guvernării. Nu se poate să ai putere discreționară, dar să nu ai și responsabilitatea, să nu-ți asumi responsabilitatea guvernării. Deci, din acest punct de vedere, dacă PSD își asumă responsabilitatea, o să o facă fără noi. Dacă nu își asumă responsabilitatea, nu se poate să fie la putere. Președintele Nicușor Dan vă pune, de fapt, într-o situație destul de delicată pe dumneavoastră, cei de la USR, pentru că dacă ar fi să-l respingeți, de exemplu, pe Eugen Tomac, l-ați respinge, de fapt, pe cel care a intrat în Parlamentul European pe o listă comună cu USR. Deci aveți un trecut comun, ați colaborat. Asta am și spus de la bun început. Noi am colaborat destul de bine cu domnul Tomac. În aceste condiții, cât de credibil ar fi un eventual vot al USR-ului împotriva unui cabinet condus de Eugen Tomac? Păi, atâta timp cât noi ne respectăm promisiunile, că nu i-am făcut niciodată o promisiune domnului Tomac că o să-l votăm ca premier. În schimb, am făcut niște promisiuni legate de această guvernare. Noi, USR, ne respectăm promisiunile. Eu cred că lumea exact asta așteaptă de la politicieni. Și cred că lumea, când se uită la politicieni și are o încredere atât de scăzută în politicieni, este fix din acest motiv că ei par să nu se țină de cuvânt. Noi încercăm să schimbăm cel puțin o parte din această percepție, pentru că USR se ține de cuvânt. Vi se pare ciudat că președintele Nicușor Dan propune ca prim-ministru un om care nu a reușit să intre în Parlament cu partidul său? Sau deja e un aspect irelevant pentru USR? Nu vreau să mă pronunț, dar adevărul e că situația este foarte complicată în acest moment, pentru că nu există niște soluții simple. Atâta timp cât PSD a venit și și-a încălcat promisiunile și au spus ok, noi pentru că avem un număr de parlamentari, iată, putem să dărâmăm ce guvern vrem noi, așa că aveți grijă să jucați după cum cântăm noi, e greu de găsit o soluție, pentru că aritmetica parlamentară ne arată că partidele pro-europene nu pot face un guvern fără PSD. Tocmai de asta, o încercare de rezolvare a situației nu cred că poate fi catalogată drept, nu știu, ciudată. E o încercare de rezolvare a situației. Din punctul nostru de vedere, vom sta de vorbă cu domnul Tomac în condițiile pe care le-am enunțat de mult și dinainte și o să vedem dacă există vreo soluție. 0724 322 433. Ne puteți scrie pe WhatsApp dacă aveți întrebări pentru invitat. O întrebare, domnule Mihaiu, de la Sebastian, un ascultător care vă întreabă așa: în situația probabilă a refuzului cooptării USR la guvernare din partea premierului Tomac, va urma un congres la USR privind acțiunile pentru alegerile din 2028? Întreb asta pentru că USR a pierdut din intenția de vot peste 50% de la alegerile parlamentare precedente. Există pericolul ca USR să ajungă precum PMP, fără relevanță. Domnul Fritz a pierdut cu ani, mai spune Sebastian, iar procesul nu se anunță cu final optimist. Azi e termen nou de judecată. Cum îi răspundeți? Nu știu pe ce sondaje se uită domnul Sebastian. Pe sondajele pe care le vedem noi, USR n-a pierdut, ba chiar a câștigat în intenție de vot. Sigur că nu doar câștigul în intenția de vot sunt motive pentru acțiunile pe care le decide USR. Apropo de direcția politică, altul este forul statutar al partidului, comitetul politic, respectiv nu congresul. Evident, atunci când apar situații din acestea în care decizii trebuie luate de întreg partidul, se convoacă comitetul politic. Dar în acest moment, partidul este destul de unit și destul de, convergent în direcția pe care trebuie să mergem. Adică eu nu văd vreo problemă în a merge mai departe. Încă o dată spun, pe sondajele pe care ne uităm noi, USR a crescut în intenția de vot, nu a scăzut. La cât sunteți acum? Nu o să spun acest lucru, n-am dat sondaje și nici nu o să dăm în continuare sondaje. USR a crescut în intenția de vot pentru că
există o parte a societății care își dorește cu adevărat reformă, știe și vede că USR promovează reforma, s-a văzut și prin miniștrii propuși, așa că asta se vede ca fiind o luptă împotriva, nu știu, statului care încearcă să se mărească, încearcă să păstreze sinecuri, încearcă să păstreze pile. USR luptă împotriva acestor lucruri, se vede și oamenii știu și înțeleg. În ce moment ați început să creșteți? Acum, după ce s-a rupt coaliția sau când? Eu cred că pe parcursul guvernării au fost, sigur, situații cu plusuri și cu minusuri, dar cred că, într-adevăr, o diferență de creștere am văzut-o imediat după ce s-a pus problema moțiunii de cenzură. Deci nu neapărat imediat după moțiunea de cenzură, ci când a apărut în spațiu public ideea de moțiune de cenzură. Cu PSD-ul mai aveți ceva de discutat? Bun, spuneați că nu e un partid de încredere, spuneați că vă așteptați să facă din nou ce a făcut acum o lună când a rupt coaliția, dar știți bine cum e în politică. Astăzi sunteți adversari politici, mâine sunteți aliați la guvernare. Totul e într-o dinamică permanentă. Deci situația se poate schimba. E o ușă închisă pentru PSD, o ușă închisă definitiv? Sau mai aveți ceva de discutat totuși? În acest moment, cu această conducere, e greu de crezut că se poate face vreo schimbare în modul de abordare a politicii. Cu această conducere a PSD, vreți să spuneți? Da, cu această conducere a PSD. Adică este foarte clar că PSD a fost condus pe această direcție de către actuala conducere. Dacă actuala conducere va rămâne și va decide în continuare pentru PSD, e clar că nu putem avea niciun fel de încredere. Peste 2, 3, 4, 5, 6, 7 ani, dacă PSD se schimbă, dacă schimbă conducerea, nu știu. Asta nu, mi-e greu să mă pronunț acum. Ce pot să spun este că astăzi, în configurația actuală, nu putem să avem încredere în ceea ce decide și ceea ce promite PSD. Apropo de PSD, liderul formațiunii Sorin Grindeanu spune că partidul său e deschis să discute cu Eugen Tomac în vederea coagulării unei majorități parlamentare. Socialdemocrații vor să vadă însă componența cabinetului și programul politic. Ce înțelegeți din poziționarea PSD-ului? Că nu are nicio soluție. A provocat această moțiune de cenzură, această criză politică, fără să aibă o soluție. Așteaptă soluții de la alții. Adică se înțelege foarte clar. Din declarația lui Sorin Grindeanu, se înțelege foarte clar, noi nu avem nicio soluție, așteptăm soluția să ne vină în plic de la altcineva. Dar situația actuală nu e convenabilă pentru PSD? Nu văd în ce fel este convenabilă pentru PSD. Nu văd, este foarte, foarte rea și pentru România și pentru PSD și pentru noi toți. Până la urmă ne așteaptă niște reforme pe care le putem sau nu le putem îndeplini, că sunt și niște jaloane PNRR care sunt încă pe masă. Iată că ne-au lăsat, PSD-ul ne-a lăsat această lege a salarizării, a lăsat-o la sertar, știind că până pe 31 august ea trebuie să intre în vigoare. Iată că, nefiind discutată, apar tot felul de probleme, apar proteste în stradă și așa mai departe, de care PSD-ul încearcă să se îndepărteze acum, dar realitatea este că ei au muncit-o. De la Simona Bucura-Oprescu până la Florin Manole, în curtea PSD a fost această salarizare unitară și ei încearcă să fugă de răspundere. Nu o să reușească să fugă. Dar Sorin Grindeanu oare nu răsuflă ușurat acum că nu a fost desemnat el prim-ministru? De asta vă întrebam dacă nu cumva situația din prezent este în avantajul PSD-ului acum. În continuare, nu văd cum poate să răsufle ușurat Sorin Grindeanu când este evident pentru toată lumea că a provocat o criză la care nu are niciun fel de soluție și că este un politician irresponsabil. Această etichetă de politician irresponsabil nu va pleca de pe Sorin Grindeanu. El va fi în continuare, pe lângă cel care a promovat-o UG13, faimosul UG13, este politicianul care a provocat o criză fără să aibă soluția de ieșire din ea. Nu cred că asta are cum să fie convenabil pentru PSD. Credeți că varianta Eugen Tomac e de fapt menită să pice la vot în Parlament pentru ca de-abia a doua desemnare de premier să fie cea care să treacă?
Eu nu cred că președintele Nicușor Dan își dorește să facă tipul acesta de jocuri și de experimente. Eu cred că desemnarea lui Eugen Tomac este făcută cu intenția de a strânge o majoritate. Asta cred despre intenția atât a lui Nicușor Dan cât și a lui Eugen Tomac. Realitatea însă este că sunt mai mulți jucători la masă, ca să spun așa, sunt mai mulți parteneri și mai mulți decidenți și că nu mi-e foarte clar care ar putea fi varianta în care Eugen Tomac să strângă aceste voturi, decât dacă, încă o dată, din punctul nostru de vedere, guvernul va fi fără PSD. Pentru că dacă privim la primele reacții, cele de ieri de după anunțul făcut de Nicușor Dan, putem să înțelegem așa, citind cumva printre rânduri, că PSD ar putea la o adică să voteze acest cabinet condus de Eugen Tomac, PNL mai degrabă nu, USR se mai gândește, dar înclină spre nu, doar dacă nu cumva Eugen Tomac va coopta și oameni de la USR în guvernul său. Ceea ce înseamnă că nu prea sunt șanse, iar Aur a spus clar că nu îl va vota. Ceea ce înseamnă că nu sunt șanse să se creioneze o majoritate parlamentară. Și atunci? E prea devreme. Totuși sunt câteva ore, mai puțin de o zi, de când a fost desemnat Eugen Tomac. Nu a existat încă niciun fel de discuție, nici cu USR, nici cu PNL, din câte știu eu, și nici cu PSD. Nu știm nici componența, nici programul politic. Exact, deci astea sunt speculații. Dar e o primă poziționare din care poți să înțelegi ceva, citind cumva printre rânduri. Putem citi printre rânduri, însă este prea devreme să dăm verdicte. Și aș aștepta discuțiile cu premierul desemnat pentru a vedea care e varianta lui, cum vede lucrurile, pentru a emite opinii tranșante cu privire la șansele de a trece sau a nu trece acest guvern. Repet, atâta timp cât USR își respectă promisiunile, putem sta de vorbă cu oricine. Apropo de PSD, un alt ascultător, Doru, vă întreabă: ce credeți, PSD ar putea să-și schimbe comportamentul prin schimbarea conducerii actuale, când ADN-ul lui este cel care este? Mă rog, e o întrebare mai mult retorică. Dar poate ar merita comentatul. Cred că este o întrebare retorică. Cred că și persoanele și partidele sunt niște organisme care se pot schimba. Eu nu cred că lucrurile nu se schimbă niciodată. Ce este cert însă este că cu această conducere eu nu mă aștept ca tipul acesta de comportament să se schimbe. Deci asta mi este foarte clar. Mai departe, dacă PSD decide în forurile sale interne că nu asta este direcția, nu știu, o să vedem atunci. Dar în acest moment eu nu văd cum am putea avea încredere în acest PSD. Când va decide USR-ul dacă îl susține sau nu pe Eugen Tomac? Cu siguranță, după ce vom avea o discuție cu Eugen Tomac, nu vom decide înainte dacă colaborăm cu dumnealui sau nu. Încă o dată, noi am avut o colaborare corectă, aș putea spune, cu Eugen Tomac, în care ne-am ținut fiecare de promisiuni. Nu a fost o colaborare din care să fi câștigat foarte mult, noi ca USR, adică electoratul nu a apreciat această colaborare, dar eu nu pot să spun că Eugen Tomac a fost incorect sau s-a comportat greșit față de USR. Bun, o altă întrebare de la Iulian Toma. Spune așa: spuneți că nu veți vota un executiv în care sunt nume sau secretar de stat ori șef de agenții PSD. Credeți că PSD ar susține un astfel de guvern? Și dacă nu, cine credeți că va susține acest executiv ca să nu se ajungă la alegeri anticipate, unde sondajele arată că populația ar alege o alternativă mult mai favorabilă decât în alegerile trecute pentru AUR și PSD, care ar trece fluierând peste 50% împreună? Cum i-ați răspunde? Din nou, eu nu știu la ce sondaje se uită domnul, adică sigur AUR este în sondaje, este mai sus, într-adevăr, PSD însă cu siguranță pierde din mandatele de parlamentari dacă ar fi să ne luăm după sondaje și după alegeri. Din punctul meu de vedere, dacă PSD își dorește să voteze un guvern din care, nu știu, face parte USR sau fac parte niște miniștri tehnici, ca să nu zic tehnocrați, și miniștri USR,
atunci nu pot decât să le mulțumesc. Noi credem că un guvern chiar minoritar reformist poate duce România pe o direcție europeană și o direcție corectă. Apropo de asta, în această perioadă încercăm de fapt să înțelegem mai bine anumiți termeni, ce înseamnă tehnocrat, ce înseamnă tehnic, dacă e vreo diferență între ele, ce înseamnă guvern politic, apolitic, foarte clar nu e. Realitatea este că pentru reformele de care este nevoie, e nevoie de sprijin politic în Parlament. Problemele, sau situația complicată a apărut de la reformele care au necesitat voturi în Parlament. Da. De la buget, iată, legea salarizării trebuie să treacă prin Parlament, codul urbanismului și amenajării teritoriului trebuie să treacă prin Parlament și sunt jaloane importante pentru PNRR. Lucrurile astea trebuie să treacă în Parlament. Cum va putea un guvern să implementeze reforme dificile, e adevărat, fiind tehnic, dar cu aceleași partide în Parlament? Și pentru mine este neclar, trebuie să fiu onest. Pentru că, ok, poate să vină un guvern și poate să dea ordonanțe de urgență, dar nu poate să dea ordonanțe de urgență peste vară, decât în anumite limite și măsuri, și dacă tot Parlamentul abilitează guvernul să dea ordonanțe de urgență, ar putea să și voteze legile acelea. Ori problemele reale, criza politică a venit tocmai pentru că în Parlament, unul din partide s-a opus reformelor. S-a opus și reformele administrației locale, s-a opus și SAFE, că ați văzut că a atacat și la Curtea Constituțională. Realitatea este că un guvern tehnic, tehnocrat, cum vreți să-i spunem, tot depinde foarte mult de voința partidelor din Parlament și de capacitatea PSD de a spune oricând noi te dăm jos. Deci, dacă înțeleg bine, un eventual guvern tehnocrat sau tehnic, cum o fi el, nu ar reuși să facă cine știe ce reforme. Va fi în permanență la mâna Parlamentului. Pentru reformele adevărate, într-adevăr, este nevoie de votul în Parlament și este nevoie de cineva care să-și asume responsabilitatea pentru aceste reforme. Pentru că un guvern tehnocrat o să poată să vină să spună ok, asta trebuie să facem noi tehnic, dar atunci partidele politice din Parlament o să vrea să fiecare din ele să spună stai așa că nu vreau să pierd politic pentru nu știu ce categorie care ar putea să fie dezavantajată. Și realitatea este că reformele o să implice niște măsuri dificile, cel puțin pentru unele categorii de persoane. Și nu văd, repet, cum un guvern tehnocrat ar putea obține aceste majorități. Apropo de reforme și apropo de achiziții publice, un alt ascultător, Mihai, vă întreabă așa: premierul Bolojan a acordat un contract de 196 de milioane de euro către trustul Digi prin achiziție directă, fără licitație, pentru cyber security, în ultima zi la guvern ca interimar. Cum comentați? Vă întreabă ascultătorul. Nu mi-e foarte clară speța. Adică, din ce am înțeles, SRI ar fi putut să dea acel contract, apoi SRI a zis că nu, de fapt nu e așa, că de fapt a venit de nu știu unde. Deci recunosc că speța aceasta nu mi-e clară, a apărut în presă și nu o cunosc foarte bine. Din punctul meu de vedere, important este ca în cyber security, că aici mă pricep, în cyber security este important să avem inteligența artificială de care să fim siguri că nu iese de pe teritoriul României. Nu am vrea ca informațiile aduse sau, depistate de inteligența artificială să se ducă într-o bază de date a unei puteri străine. Asta cu siguranță nu ne dorim. Și sigur că ne dorim o firmă care să fie capabilă. Adică sunt două lucruri, și siguranța, dar și competența de a face aceste lucruri. Nu cunosc detaliile acestei achiziții, așa că mi-e greu să mă pronunț. După ce o să le cunosc mai bine, poate o să am o opinie mai fermă. Revenim la situația politică, domnule Radu Mihaiu. Amintesc, sunteți vicepreședinte USR, partid care s-ar putea să aibă o problemă după ziua de astăzi, când este așteptat un verdict în instanță, într-un proces important la Înalta Curte. Dominic Fritz are termen astăzi la Instanța Supremă în dosarul pe care l-a pierdut cu ani în primă instanță. Dominic Fritz, președinte USR. La ce vă așteptați? Din punctul meu de vedere, orice fel de justiție corectă ar trebui să-i dea dreptate lui Dominic Fritz. El, în prima ședință de Consiliul Local din 2020,
a pus la vot un proiect care rămăsese de pe vremea lui Nicolae Robu. În acel proiect, un arhitect, nici măcar beneficiarul PUZ-ului, beneficiarul proiectului, deci un arhitect a semnat în caseta tehnică. Eu, ca fost primar, nu mă uitam niciodată cine semnează în caseta tehnică a unei documentații de urbanism și nici nu e normal. Dacă această faptă este una împotriva legii, este aberant. Nu este împotriva legii, primarul trebuie să supună la vot proiectele care îi vin, pentru că altfel e abuz în serviciu. Nu poți să nu supui la vot o documentație care ți-a venit din spate și are toate avizele. Din punctul meu de vedere, în alta curte ar trebui să-i dea dreptate lui Dominic Fritz. Dacă nu-i dă dreptate lui Dominic Fritz, ceva e în neregulă. Și dacă Dominic Fritz pierde definitiv acest proces, ce ar putea să se întâmple? Își pierde mandatul de primar? O să vedem. Înțeleg că decizia o ia prefectul în acest caz. Deci nu există contestat sancțiunea, nu există o sancțiune dată de ANI în acest moment, există doar un proces verbal. În alta curte nu poate să dea o sancțiune, poate să infirme sau să infirme acest proces verbal. Din punctul meu de vedere, acest proces verbal trebuie să fie infirmat. O să vedem ulterior care este sancțiunea. Sancțiunea poate să fie de 10% din salariu. Nu avem încă o sancțiune care să fie dispusă și care să rămână sau să nu rămână în urma deciziei în alte curte. Și ce ar însemna pentru USR de această dată un eventual eșec al domnului Fritz la instanța supremă? Eu nu mă gândesc că ar putea să fie un eșec, pentru că, repet, speța pentru mine este destul de clară. O să discutăm în USR, dar, încă o dată, nu e o variantă pe care să o luăm foarte, foarte serios în considerare. Adică ar putea să schimbe inclusiv ecuația guvernării sau sprijinului eventual pentru un cabinet Tomac? Pentru că treaba asta l-ar fragiliza pe domnul Fritz. E de presupus, dacă își pierde mandatul, mergem pe acest scenariu cel mai rău, da? Worst case scenario, își pierde mandatul de primar, asta înseamnă că se clatină pe undeva și scaunul de președinte în USR, ceea ce înseamnă că se schimbă și ecuația din partid. Eu nu văd ce legătură are acest proces cu ecuația guvernării. Chiar nu văd. Partidul, repet, este indirect, destul de convergent în deciziile pe care le-am luat. Nu e o decizie pe care să o ia președintele sau 3 oameni sau 5 oameni. Este o decizie pe care o are partidul cu totul și pe care am discutat-o pe larg. Deci acest proces cu siguranță nu are niciun fel de legătură cu poziția USR referitor la guvernare. În acest proces încă, repet, din punctul meu de vedere, Dominic Fritz ar trebui să câștige. Nu vreau să mă pronunț asupra primei decizii de fond, dar din punctul meu de vedere e greșită. Bun, vreau să vă întreb pe final, pentru că mai avem mai puțin de 2 minute și să revenim la subiectul principal. E vorba de desemnarea lui Eugen Tomac ca premier de către președintele Nicușor Dan. Spuneați că veți lua decizia după ce veți discuta cu Eugen Tomac, după ce veți vedea care e viziunea sa, ce componență va avea guvernul și care va fi programul de guvernare. Dar asta înseamnă, de fapt, că o decizie a USR-ului nu va veni foarte curând, pentru că toate astea durează. Sigur, ai acel termen de 10 zile, nu, ca premier desemnat, în care trebuie să vii cu toate astea, dar înțelegem că decizia USR nu va fi luată azi, mâine, poimine, pentru că încă nu știm care va fi componența, durează până îți faci viziunea, programul de guvernare și așa mai departe, nu? Da, este adevărat, dar nici nu e normal să avem o decizie înainte să vedem despre ce este vorba, nu? Adică și aici aș mai face o mică nuanță, o mică paranteză. Sunt 10 zile pentru ca premierul să trimită către Parlament, nu să fie votat. Decizia de vot se poate lua chiar și după 10 zile, pentru că și votul va fi posibil după 10 zile. Deci, din acest punct de vedere, da, vrem să vedem, să înțelegem și program de guvernare, vrem să vedem și componența guvernului, vrem să vedem și protocol eventual, vrem să vedem toate aceste lucruri, cum e și normal. Nu se poate să semnăm ceva fără să înțelegem ce am semnat sau să agreem la ceva la care nu am înțeles ce am agreat. Pentru că fix de asta nu are nevoie România acum. Să agreem ceva și după aia să zicem, asta e că am înțeles altceva. Da, nu e bine. Dar ce vă faceți dacă domnul Tomac spune, da, accept USR în guvern,
dar PNL-ul nu va dori să facă parte din acest cabinet. Asta ar însemna o separare a USR-ului de PNL, de fapt. Nu vreau să mă pronunț pe această variantă, pentru că, așa cum am spus, una din promisiunile noastre a fost, și votul nostru a fost, că ne vom coordona cu PNL apropo de deblocarea crizei politice. Da, până cu la siguranță, un punct, cu siguranță, pentru acest vot de guvern ne vom coordona cu PNL și vom avea o poziție, cred eu, comună. Am înțeles. Ne oprim aici. Mulțumesc mult pentru intervenție. Mulțumesc. Invitatul dimineții la RFI, vicepreședintele USR Radu Mihaiu. Eu sunt Cosmin Ruscior. Ne reauzim luni la 9:15 cu un nou interviu. Până atunci, numai bine. Economia reală, rubrică prezentată de